astăzi poți să rămâi acasă, îmi zice tata, poți să te odihnești și tu, atâta doar. Ia calul cel șchiop, du-l și tu în pădure, du-l și tu undeva și trage și tu un blonte în cap. Astăzi poți să nu vii la instrucție, îmi zise sergentul, poți să rămâi aici, poți să învârți și tu ceva, atâta doar. Ia calul cel șchiop, du-l și tu în pădure, du-l și tu undeva și trage și tu un blonte în cap. Acum voi fi a ta, îmi șopte iubita, auzi, voi fi a ta. Dar ia și tu calul cel șchiop, du-l și tu în pădure, du-l și tu undeva și trage și tu un blonte în cap. Oggi puoi restare a casa. Oggi puoi restare a casa, le disse papà. Dai, ti puoi riposare un po'. Una cosa sola però. Prendi il cavallo zoppo, portalo nel bosco da qualche parte e piantagli una pallottola in testa. Oggi puoi anche non venire all'esercitazione, mi disse il sergente. Puoi rimanere qui, magari combini qualcosa. Una cosa sola però. Prendi il cavallo zoppo, portalo nel bosco da qualche parte e piantagli una pallottola in testa. Adesso sarò tua, mi sussurrò Elena, l'amata. Mi hai sentito, sarò tua. Prendi però il cavallo zoppo, portalo nel bosco da qualche parte e piantagli una pallottola in testa. Thank you.